Sunt acum într-o situație mai proastă și nu știu cum să procedez. Imediat vă spun și vouă despre ce este vorba, poate primesc vreun sfat, vreo idee cum să ies din această încurcătură în care nu-i plăcută deloc. Este vorba despre Mercedesul meu W124 Coupe, care este în proces de restaurare și cu el am ajuns la o persoană, la Marcel, ca să mi-l revopsească pe exterior. Până la urmă s-a adeverit că este o persoană incompetentă și mi-a vopsit tot ce a vrut, numai nu ce trebuie, și prin interior și pe sub capotă și tot. Acum am continuat să vorbesc despre momentele astea, să postez diferite filmulețe, să arăt procesul, să arăt rezultatul la care s-a ajuns și m-am ales cu mesaje urâte, apeluri telefonice și seara și dimineața cu amenințări că de ce am postat și să șterg niște video în care vorbesc despre procesul ăsta care, așa a fost, nu s-a schimbat nimic, adică pur și simplu s-a bătut joc de mașină. Mi se pare o chestie super normală, mai ales că după ce am postat videourile astea, am primit încă o mulțime de apeluri și mesaje de la alte persoane care au trecut exact prin aceeași situație și tot cu acest Marcel. Asta pentru mine a fost șocat. Și acum, după ce am primit apelurile astea cu amenințări, puțin am simțit așa că trebuie să mă opresc din postat. Deja vreo câteva săptămâni nu am postat nimic despre mașină, cu toate că mai am încă multe să arăt ce se întâmplă și ce a fost, ce s-a întâmplat cu această mașină, trecând prin mâinile la așa o persoană. Și nici nu știu, să-mi spuneți voi să continui să arăt procesul ăsta, să vorbesc despre cele întâmplate, să arăt așa cum este într-adevăr și cum a fost, sau să păstrez materialul pentru mine și peste o perioadă de timp să ies cu rezultatul final gata, frumos și atât. Spuneți voi, aștept păreri în comentarii.